Numele meu este Iulia și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom face un alt make-up de Halloween. Voi începe cu baza, și anume fondul de ten. O să-l folosesc pe acesta de la L'Oreal. L-am cumpărat acum câteva zile și l-am testat, cred că de 2 ori și mi s-a părut chiar foarte ok. Eu mi-am hidratat deja tenul înainte și acum practic doar vin și îmi aplic fondul de ten. Bun, cam atât cu fondul de ten. Trecem mai departe la concealer și o să-l folosesc pe ăsta de la Maybelline. Cu pensula de fond de ten venim și blenduim. Am terminat de aplicat și concealerul, o să trec mai departe și o să setez tenul cu pudră. Am aplicat pudra peste tot. Acum trecem mai departe la partea de contouring, parte care mie îmi place foarte mult. Am terminat și cu contouring-ul, trec mai departe la blush. Opa, am stricat. Am stricat. Nu e nicio problemă. O să îmi aplic destul de mult blush pentru că, nu știu dacă v-am spus, dar nu cred că am apucat să vă zic, astăzi o să mă transform într-o mică zână. Și atunci, zânele sunt foarte îmbujorate. Și așa trebuie să fiu și eu. Așa că o să-mi aplic destul de mult. Trecem mai departe la puțin iluminator, pe care mi-l aplic un pic aici. Apoi, cu o pensulă mică tip creion, o să-mi aplic și aici, pe vârful nasului. Și cam așa. Puțin în colțurile interne, adică aici și aici. Și cam atât momentan. Bun, deci practic baza o avem făcută. Acum o să trec la machiajul ochilor. Cred că îmi voi aplica puțin verde din paleta asta de aici. Verdele. După care o să vin și o să setez cu fard. Vin și practic tapotez pleoapa. Mă asigur să încep de la baza genelor. Dau puțin galben, puțin fard galben. Și o să mă duc și o să blenduiesc puțin marginile acestui verde. O să iau o pensulă mai mică, o să iau același galben pe care l-am folosit ca să blenduim verdele de sus și o să vin cu acest galben pe pleoapa inferioară, cât mai aproape de linia genelor. O să dau cu puțin verde peste verdele ăsta deja aplicat din paleta asta de la MUP. O să iau verdele ăsta așa. Nu ăsta, ba da, ăsta de aici, care este superb, pur și simplu, este superb. Și îl iau și mi-l aplic. Și acum, tot din aceeași paletă, o să iau un galben care are la fel puțin sidef. Și vin în partea de jos cu acest galben. Acum, o să încep să-mi desenez niște pistrui falși. Am luat un tuș maro,
care are pensula cam așa și o să vin și pur și simplu o să-mi creez acești pistrui. Deci am învățat, stați, că mi-am dat seama că am învățat un truc. Cred că pe TikTok l-am văzut. Deci, vin și mi desenez prima dată pe deget, pe un deget, după care vin și îmi tapotez fața cu degetele. Și chiar funcționează! Și e mult mai simplu așa. Și vin și mi fac. Da, că e bun și TikTok-ul ăsta la ceva. Și vin și practic tapotăm. Sper că se vede. Am terminat de desenat pistruii. I-am făcut cu tehnica asta, deci m-am super murdărit pe degete, dar nu e nicio problemă. E mult mai eficientă decât să stai să faci așa unul câte unul. Așa îi faci repede mai mulți pe deget și pur și simplu te duci și aplici. Și au ieșit chiar foarte, foarte, foarte drăguț. Ta-da! Acum, trec la partea interesantă și anume o să am niște perle pe care vreau să mi le aplic. Folosesc două mărimi diferite și să vedem ce iese. Folosesc lipici de gene. Aș vrea să-mi pun una cam pe aici, una aici. Am o pensetă, am apucat asta și vin cu ea. Și o pun acolo. Ta-da! Te rugăm să stai. După care o să vin și o să pun în partea cealaltă ca să fie simetric. Luăm perluța și o punem. Bun, m-am dat și cu rimel și pe genele de sus și pe genele de jos. Indicat ar fi fost să mă dau cu rimel înainte să aplic pietricelele astea, perluțele, de fapt, pentru că mi-a fost destul de greu să mă dau cu el. Bun, ca ruj l-am folosit pe acesta. După care o să vin cu un luciu peste. Și cam acesta este look-ul final. Mi-am desfăcut și părul și mi-am făcut câteva codițe. Ca o adevărată zână trebuia să-mi las pletele în bătaia vântului. Sper că vă place rezultatul final. Eu vă mulțumesc că ați urmărit acest video și vă spun că ne vedem și data viitoare, tot aici pe canalul meu de YouTube, cu un alt video, tot cu un make-up de Halloween. V-am pupat!